Please listen carefully. Ah, fiorito! Pana mea. Mi s-au schimbat toate căcaturile astea de setări de la joc. Număr de cadre pe secundă. FPS-uri. Calitate. N-am totul pe high, să dau totul. Nea. Și s-au spawlat minionii. Sper că de data asta filmăm. Nu ca data trecută stancul. Acum filmarea a apărut de mult pe canal. Da? Deci nu prea e mare problemă. Îmi place să intru în chestiile alea ale tale. Mie nu, că îmi pierd stacurile. Bă! Ce? Cât farm am? Că nu văd. 5. O să apeși pe tab. Da, știu, dar mie că ratez minion. La level 3, rog pe cineva. Poți să tragi de acum? Da, nu pot treci. Ha, hai să le dăm gangbang la fraier. Că le dau. Da, dacă aș fi pe el. Hai, cu fă. Dă-i cu șau. Bravo. Mersi. Ce Ah, faci, bă? tower hit. Fuck. Dă-i și ăla. Ce? Care? Nu o să-i răspund. O să-i răspund, nu pot acum. Și a intrat mama în cameră. Se întâmplă des. Foarte. Stancu, tu seara nu poți să filmezi, nu? Nu. Bă! Fuck! Omor. Nici asta este pe bune! Pe bune! Bă! Erau bine atâta. Bă, dar ce am făcut la LOL? Mama lui. Așa. Să încep cu talismanul sau cu ăla de voturi? Și maxează întâi talismanul. Ai scor mai bun decât al meu. Ai un asist în, ai un asist în plus. Te-am farm. Mă simt special. Ion. Și merge ăsta, merge bine joc. Mereu când joc Draven câștig. Mă rog, mai puțin când... Ai văzut faza? Că de aproape a fost. Era să intre cu moca piscină. Dacă se fidează veni, pierdem. Dar dacă Pe mă... cine să se fideze? Sigur nu pe noi. Dar zic așa în general. Bă, da, nu mai știu să fac. De ce bătaie de la Ahri? Normal. Da, Zed poate să-i dea counter lui Ahri. Se ferește de combo ei cu ulta lui. Da? Și se ferește și de ulta ei cu ulta lui. Cam de counter, nu? Dacă o tragi pe Vayne e moarte. Începe cu botârca? LOL. Are totul de la început. Ia să-i dau un basic. Bă! Bă, puțite. Lipa de carry. Poate nu tragi din Q-ul meu. Oh my god, lag. Nu vrei să știi ce am auzit. Nu vrei. Ce am zis? Nu vrei.
Ce s-a auzit? Nu, mersi. Nu zic. Nu zic. Da, nu vine. Oare tu... Eu mă auzeam în filmarea ta? Da. Ok. Înseamnă că și tu te auzeam. Nu te uita la videoclip? Nu? Mamăi. E de 4 zile pe canal și tu nu te uita la el. Nu. O să mă uit. Stancu? Ce? Oh. Nimic. E o fază mai retardată, nu? Și noi dăm dive, că noi suntem Mi șmecheri. s-a blocat pentru o secundă. Acolo Rambo. Pentru o secundă. Uite, mori! Ăla-i. Nu, bă, da. Te ia suportul. M-a luat. Mai bine nu dăm dive. Să zic ceva după filmare. Este foarte important. Și lumea o să zică, vai, dar vă ascundeți de noi. Bă, dar de ce e toată lumea așa mică? Acum am realizat. Înainte era Draven cât mapa. Ăia au Lux Jungle. Mhm. LOL. Lux Acum Jungle. ți dau seama. Da, acum am văzut. De câte ori ți-am zis? Scorul e 6-3. Eu am 2 kg și O ducem prea frumos. Stăm ca boschetarii. În boschet. Și de ce vă încercăm să fim amuzanți? Că nimeni nu se uită la noi. Nu știu. Încercăm de ce? Dar se merită. Se merită. Da. Eu nici măcar nu încerc. Așa mea. Oh, Master Grade. Și vine. Oh. Bă! Avem. Ajutăm Midu? Nu. Nu încă. Altă dată. Când pe el să moară sub apă, o să se nece sub apă. Bă! Puțifer! Ce proastă nu mi-a dat stan. Aici este o problemă. Vayne are hacks. Wow! Cum ai tras-o pe aia? Vreau să-l trag fără. Stai! Trec. Nu interese în easy double. Da, easy. Easy, pe dracu. Hai să încercăm cu ulta. Oh! Snipe! Dacă o lași pe Vayne. N-aveam cum, că era pe aici. Ajută-mă și pe mine la blood. Am luat lesin pe Vayne. Bă, Stancu, Da, acum. oare trebuie să decupăm din videoclip? Nu știu, adică eu m-aș plictisi sincer să mă la un întreg videoclip. N-aș pe de tine. Tu-l pui așa întreg? Da. Hai pe mine. Nu pierzi tacul. Hai să fac închis carabeu. Eu mă duc să lași o părismă. Și-a dat ulta? Mhm. În cât timp ai Q? În 7.
Bot, go, bot. Bă, dar asta era crab. Nu scarabeu, am zis scarabeu. Fuck. Oh. Mai farmăm puțin și pe mid. E Rick Scatter, deci. Da, e scooter. Scuti scooterul cel mult. Doar cu camera. 55 de FPS-uri. Hai să facem dragon. Eu am 23. Dansăm și noi puțin. Da, mă. Amin. Mulțumim. Să-l fac solo, bă. E tinterel. Bă, de ce vine după mine? Bă! De ce dă de vein pe mine? Master Grab? Nu. Hai. Mai iau un tower hit? De plăcere. Hobby-ul meu. De plăcere. Hobby de tristețe. Am uitat un trash. Nu m-am văzut. Dă-i! Trash nu m-am văzut. Dă-i la fraier, trage-l. Ai. Mi-am dat 2 Q-uri, nu vreau să le pierd. Mersi. Mori. Bine, du-te. O puță. Oh my god. Trec. Am avut lag. Mi se blocase. Uite la ta. Ai 6 cu 2. Am dat și turnul. Zi tu că nu joc bine aia de carry. Nu joci bine de chestii. Mersi. Nu înțeleg. Eu te-și pas. Ce stătea? Aștepta să-și avion. Am 2500 gold. Adică 2. Apuță, mori. Mersi, vei. Are mai mult timor decât avem noi. Am, Are timor cu noi. Asta este că ne mitim ce dracu. Îi dăm reporter. Aha, Ce? fac n-am range. Ping, 100, ping. Ah! Noroc cu 100. Amen. Mă doare, mă doare. Și pe mine mă doare. Bă. Hai, Redu, hai, Redu. Ăla-i. 3 cu 5. 37 farm. Slăbuț. Bă, da. Eu am 10 cu 2 Mi-am și... cumpărat cam multe, nu crezi? Vreo 3 de mii. Uite și pe 3. Ce-a dat eu? Ce-a dat eu? Se vede că e first. Hai. Noroc că e la free. Am dat chiar. Uite. Și mă joc eu aici cu stacurile. Am 4K gold. Să mă duc în baza? Ah! M-a tras! Pleac de aici. Bine. Wow, lanterna. E hidden. Am eu! Că fac grebul ăla a trecut prin tine. Este la mult. Stai în fața mea. Scapi? S-a speriat de word-ul meu. E dragon? Nu e dragon. Da, mă, uite acolo facem. ...4,3 ca gol. Mere bine. Puțin de tot. Slăbuț. Da, slăbuț. Uite-te la itemele mele. Mi-e milă de Vayne. Am murit de 2 ori. Ce? Da, am murit de 2 ori. Ia să vezi ce insta așa. Hai. Hai, te dăm. Te dăm. Oh.
flash-ul ăla așa de necesar, tu sigur o să scapi. Nici nu mi-am folosit eu. N-ai avut timp. Hai să facem dragonul, că putem noi doi. Aha. Poate n-aș lua să e ca orb. Crezi că-l fură? Chiar aici. Crezi că-l fură? Și așa n-am ce face pe el. Și cine îl fură? Lux? Aia moartă în cadă. Da. Uite, eu l-am făcut. Mort în cadă. Alegi pe ăla, nu? Am dat eu, să fiu sigur. Hai să fac și o blue. Zboară, puiule, zboară. O zice ceva listin. Eu stă după kill, nu-i pasă lui de blu. N-am primit talismanul. Range am micuț. Mă rog, e mare short. Ulti pentru minioni, că n-avem ce face cu eu acum. Se dă vreodată ulta mecios în afară de acum. Da. Atunci am că aveau turnul aici și am dat aia. Aha. Mi se pare. Nu mai. E te la vin, face def. Fă pleacă de aici. Eu ți-am zis! Amin. Asist. Asist! Am vrut să fac asist! Da. What? Mersi. Deci, mă, Oh my god. cât are fi ora 3 cu 4. Ah, pe aia vină tu puțin pe ora. Să vorbim despre matematică. Mere și lux? Mere. Mere 0 cu 5. Mere bine. Am tras lupul. Ori să n-apuc tu ulta. Hai să E, dau ok, quadra, ce vrei quadra, să quadra. Nu. Da. Fără quadra. N-am voie Dar quadra. nu crezi că vrei prea multe? Basic ăla. Am făcut toți banii. Mhm. Nici la mau aici tanchează minion. Am 3 gold. Easy peasy lemon squeezy. Îi spune pardon. Că pe YouTube. Și unde e gluma? Mâine. Aha. Înțeleg ideea. Se spune, mă, da. Nu mor! La mine! Vrei o ultă? Te rog, Vrei un trash? te rog. Îți dau insta. 4k gold. Mă rog, fără 200. Stau în bază să le dau snipe. Vrei o averi? Nu vrei. Nu vreau. Am pas mine. Uite la jegos, nu moare. Mi-am activat și eu degeaba. Ia trag tu după aia. Am. Master grab. Saca! Câte meci nu mai rank restrict? Doi fără ăsta. Două. 2 fără asta. 2. Doi. Dacă am avea și noi 10 abonați. Măcar 2 să avem. Deja nu vezi că vrei prea mult? Dacă se uită cineva, Am eu. postăm pe Facebook, spun, am 700 de prieteni pe Facebook. Cred că măcar 2 au mila să dea și ei. Măcar. Măcar. Mă, și noi aici. Din 700, măcar 2. Ala e meu. A meu, bă, mi-a bărat ea basic cu mine. Eu stau și pușez pe mine. Dăm și omul, că suntem șmecheri. Face parte din planul meu. Nu vă
O să facem o serie cu rancuri. Aha, sigur, sigur. Să se vadă divizia noastră mare. Bă, Lux, cui dai tu snipe? A, GG. GG. Și cam atât a fost și cu episodul ăsta. Mă rog, la mine pe canal e primul. La mine al doilea. Și Ne vedem data data viitoare. viitoare. Pa!